Salutare tuturor lumea, suntem la partea a doua din care trăim în 24 de ore în această mașină. Suntem deja în mașină. Am făcut partea întâia, am pus-o pe canalul meu și o să-l găsiți. I-am postat mai multe shorturi și o să-l găsiți. Deci, eu sunt cu prietena mea aici și vrem să trăim în această mașină. Dar acum am mâncat. Ce am mâncat? Am mâncat niște carne la grătar am mâncat și aveam mai niște jocuri, Da, mai multe dacă ceva, lucruri. trebuie să le spunem părinților să ne aducă mâncare. Sau apă. Da. Deci nu contează. Apa avem aici. Avem, și avem și un pahar pentru tine. avem chiar multă apă. Uite, și un pahar pentru tine. Adevărat. Deci, Avem acum, și nu știu ce, dar vreau să facem așa, că dacă vreți să votăm, dacă vreau să fac așa, dacă am făcut partea a doua, hai să facem și partea a treia, doar cum așa. Prin vot. Da, prin vot. Să facem prin vot, să pun un vot pe canalul meu și o să fie, să facem partea a treia ori nu. Mâine eu o să verific pe mâine o să verific pe accountul meu și o să vedem. Dacă ceva, poate în alte zile, pentru că mâine nu putem, dar cred că o să putem în alte zile. Deci, acum o să vrem să dormim, deci o să închidem videoul pe acum și mâine o să ne sculăm și o să încep vlogul și o să fiu fără prietena mea, deci ea nu o să mai fie băr lângă noi. Ea să se ducă la ea acasă, eu să mă duc la mine acasă, noi nu trăim în aceeași casă. Și o să încep videoul, o să continuăm videoul, o să pun întrebare. Mâine verific și poate fac partea a treia, poate peste o săptămână, poate peste două, dar o să mai filmez short-uri și o să le mai pun pe contul meu. Deci, acum nu mai avem ce facem, o să luăm un joc și o să ne jucăm. Și după asta, cred că o să ne ducem la culcare, chiar dacă se face seara, vedeți, chiar se face seara. Tot așa ne culcăm și cred că ne sculăm în dimineață. Deci, da. La revedere! Pa!